Salmul 50 Miluiește-mă, Dumnezeul, după mare mila ta și după mulțimea îndurărilor tale șterge fără de legea mea. Mai vârtos mă spală de fără de lege mea și te păcatul meu mă curățește, că fără de lege mea o cunosc și păcatul meu înaintea mea este pururea. Ție unei am greșit și rău înaintea ta am făcut, așa încât dreptești tu într cuvintele tale și biruitor când vei ca tu că iată într-un fără m am și în păcate m-a născut maica mea, că iată adevărul a iubit, cele nearătate și cele ascunse ale înțelepciunii tale mi-a arătat mie. Stropim vă cu isop și mă voi curăți, spăla mă vei și mai vârtos decât zăpada mă voi albi. Auzului meu vei da bucurie și veselie, bucura să oasele mele cele smerite. Întoarce fața ta de la păcatele mele și toate fără de legile mele ștergele, Inima curată zidește în mine, Dumnezeule, și Duh drept înuiește în cele din nou întoale mele. Nu mă lepăda de la fața ta și Duhul tău ce sfânt nu l-a de la mine. Dă mie bucuria mântuirii tale și cu Duh stăpânitor mă întărește. Învăța voi pe cei fără de lege căile tale și cei încredincioși la tine să vor întoarce. Izbăvește-mă de vărsarea de sânge, Dumnezeule, Dumnezeul mântuirii mele bucurase-va în limba mea de dreptatea ta, Doamne, buzele mele vei deschide și gura mea va vesti la ta. Cât ai fi voit, cerfă ți-aș fi dat. Ardele de tot nu le vei binevoi. Jerfă lui Dumnezeu, Duhul umilit, inimă frântă și smerită, Dumnezeu nu va orgisi. Fă bine, Doamne, într-o bunăvoire a ta Sionului, să se zidească zidurile Ierusalimului. Atunci vei binevoi jerfă dreptății, prin osul și ardere de tot, atunci vor pune pe altarul tău viței. Amin. Psalmul 50 Miluiește-mă, Dumnezeule, după mare mila ta și după mulțimea îndurărilor tale șterge fără de legea mea. Mai vârtos mă spală de fără de legea mea și de păcatul meu mă curățește, că fără de lege mea o cunosc și păcatul meu înaintea mea este pururea. Ție une am greșit? și rău înaintea ta am făcut, așa încât dreptești tu într cuvintele tale și biruitor când vești de ca tu. Că iată, într-un fără m-a zămislit și în m-a născut maica mea, că iată, adevărul a iubit, ce ne-a arătat și ce ascuns ale înțelepciunii tale mi-a arătat mie. Stropim voi cu isop și mă voi curăți, spălamă voi și mai vărtos decât zăpada mă voi albi. Auzului meu vei da bucurie și veselie, bucura să vor mele cele smerite. Întoarce fața ta de la păcatele mele și toate, fără de legile mele, ștergele. Inima curată zidește în mine Dumnezeule și Duh drept înuiește în cele din întoale mele. Nu mă lepăda de la fața ta și Duhul tău ce sfânt nu la de la mine. Dă mie bucuria mântuirii tale și cu Duh stăpnitor mă întărește. Învăța voi pe cei fără de lege căile tale și cei încredincioși la tine să vor întoarce. Izbăvește-mă de vărsarea de sânge, Dumnezeule, Dumnezeul mântuirii mele. Bucura se va limba mea de dreptatea ta, Doamne, buzele mele vei deschide și gura mea va vesti la ta. Că ai fi voit, jertfă ți-aș fi dat. Ardele de tot nu le vei binevoi. Jertfă lui Dumnezeu, Duhul umilit, inimă frântă și smerită, Dumnezeu nu va orgisi. Fă bine, Doamne, într-o bunăvoirea Ta, Sionului, să se zidească zidurile Ierusalimului. Atunci vei binevoi jertfă dreptății, prin osul și ardere de tot, atunci vor pune pe altarul Tău viței. Amin. Psalmul 50 Miluiește-mă, Dumnezeul, după mare mila Ta și după mulțimea îndurărilor Tale șterge fără de legea mea, mai vârtos mă spală de fără de lege mea și te păcatul meu o curățește, că fără de lege mea o cunosc și păcatul meu înainte mea este pururea. Ție unei am greșit și rău înaintea ta am făcut, așa încât dreptești tu într cuvintele tale și biruitor când vei de ca tu. Că iată, într-un fără de lege m-am zămislit și în păcate m-a născut maica mea, că iată adevărul a iubit, ce ne-a arătat și ce l-a ascuns ale înțelepciunii tale mi-a arătat mie stropim vă vei cu isop și vă voi curăți, spăla mă vei și mai vârtos decât zăpada mă voi albi. Auzului meu vei da bucurie și veselie, bucura să oasele mele cele smerite. Întoarce fața ta de la păcatele mele și toate fără de legile mele ștergele, Inima curată zidește în mine Dumnezeule și Duh drept înuiește în cele din nou toale mele. Nu mă lepăda de la fața ta și Duhul tău ce sfânt nu l la mine dă mie bucuria mântuirii tale și cu Duh stăpnitor mă întărește. Învăța voi pe cei fără de lege căile tale și cei încredincioși la tine să vor întoarce. Izbăvește-mă de vărsarea de sânge, Dumnezeule, Dumnezeul mântuirii mele. Bucurase va limba mea de dreptatea ta, Doamne, buzele mele vei deschide și gura mea va vesti lauda ta. Cât ai fi voit, cer fă-ți-aș fi dat. Ardele de tot nu le vei bine voi. Jertfa lui Dumnezeu, Duhul umilit, inimă frântă și smerită, Dumnezeu nu va orgisi. Fă bine, Doamne, într-o Sionului, să se zidească zidurile Ierusalimului. Atunci vei bine voi jerfă dreptății, prin osul și ardele de tot, atunci vor pune pe altarul tău viței. Amin. Psalmul 50 Miluiește-mă, Dumnezeule, după mare mila ta și după mulțimea îndurărilor tale șterge fără de legea mea. Mai vârtos mă spală de fără de lege mea și te păcatul meu mă curățește, că fără de lege mea o cunosc și păcatul meu înaintea mea este pururea. Ție une am greșit și rău înaintea ta am făcut, așa încât dreptești tu într cuvintele tale și biruitor când vei ca tu că iată într-un fără m-a și în păcate m-a născut maica mea, că iată adevărul a iubit, cele nearătate și cele ascunse ale înțelepciunii tale mi-a arătat mie. Stropim vă cu isop și mă voi curăți, spăla mă și mai vârtos decât zăpada mă voi albi. Auzului meu vei da bucurie și veselie, bucura să vor oasele mele cele smerite. Întoarce fața ta de la păcatele mele și toate fără de legile mele ștergele, Inima curată zidește în tu mine, Dumnezeule, și Duh drept înuiește în cele din nou mele. Nu mă lepăda de la fața ta și Duhul tău ce sfânt nu l de la mine. Dă mie bucuria mântuirii tale și cu Duh stăpânitor mă întărește. Învăța voi pe cei fără de lege căile tale și cei încredincioși la tine să vor întoarce. Izbăvește-mă de vărsarea de sânge, Dumnezeule, Dumnezeul mântuirii mele. Bucura să va limba mea de dreptatea ta, Doamne, buzele mele vei deschide și gura mea va vesti la ta. Cât ai fi voit, jerfă ți-aș fi dat. Ardele de tot nu le vei binevoi. Jerfă lui Dumnezeu, Duhul umilit, inimă frântă și smerită, Dumnezeu nu va orgisi. Fă bine, Doamne, într-o bunăvoire a ta Sionului, să se zidească zidurile Ierusalimului. Atunci vei binevoi jerfă dreptății, prin osul și ardere de tot, atunci vor pune pe altarul tău viței. Amin. Psalmul 50. Miluiește-mă Dumnezeule, după mare mila ta și după mulțimea îndurărilor tale, șterge fără de legea mea. Mai vârtos mă spală de fără de legea mea și de păcatul meu mă curățește, că fără de legea mea o cunosc și păcatul meu înaintea mea este pururea. Ți-am greșit și rău înaintea ta am făcut, așa încât dreptești tu întru cuvintele tale și biruitor când vei tu. Că iată, într-un fără m-am zămislit și în păcate m-a născut maica mea, că iată, adevărul a iubit, ce ne arătat și ce l-a ascuns ale înțelepciunii tale mi-a arătat mie. Stropim voi cu isop și mă voi curăți, spăla-mă și mai vârtos decât zăpada mă voi albi. Auzului meu vei da bucurie și veselie, bucura să vor oasele mele cele smerite. Întoarce fața ta de la păcatele mele și toate fără de legile mele ștergele. Inima curată zidește în mine, Dumnezeule, și Duh drept înuiește în cele din nou mele. Nu mă lepăda de la fața ta și Duhul tău ce sfânt nu l-a de la mine. De mie bucuria mântuirii tale și cu Duh stăpnitor mă întărește. Învăța voi pe cei fără de lege căile tale și cei încredincioși la tine se vor întoarce. Izbăvește-mă de vărsarea de sânge, Dumnezeule, Dumnezeul mântuirii mele. să va limba mai de dreptatea ta, Doamne, buzele mele vei deschide și gura mea va vesti lauda ta. Cât ai fi voit, jertfă ți-aș fi dat. Ardele de tot nu le vei binevoi. Jertfă lui Dumnezeu, Duhul umilit, inimă frântă și smerită, Dumnezeu nu va orgisi. Fă bine, Doamne, într-o a Ta Sionului să se zidească zidurile Ierusalimului. Atunci vei binevoi voi jertfă dreptății, prin osul și ardere de tot, atunci vor pune pe altarul Tău viței. Amin. Psalmul 50 Miluiește-mă, Dumnezeul, după mare mila Ta și după mulțimea îndurărilor Tale șterge fără de legea mea, mai vârtos mă spală de fără de lege mea și te păcatul meu mă curățește, că fără de lege mea o cunosc și păcatul meu înaintea mea este pururea. Ție unii am greșit și rău înaintea ta am făcut, așa încât dreptești tu întru cuvintele tale și biruitor când vei ca tu. Că iată, într-un fără de lege m-am zămislit și în păcate m-a născut maica mea, că iată adevărul a iubit, ce ne-a arătat și ce l-a ascuns ale înțelepciunii tale mi-a arătat mie stropim vă cu isop și nu voi curăți, spăla mă și mai vârtos decât zăpada mă voi albi. Auzului meu vei da bucurie și veselie, bucura să vor oasele mele cele smerite. Întoarce fața ta de la păcatele mele și toate fără de legile mele ștergele, inimă curată zidește în mine Dumnezeule și Duh drept înoește în cele din nou ale mele. Nu mă lepăda de la fața ta și Duhul tău ce sfânt nu l de la mine dă mie bucuria mântuirii tale și cu Duh stăpânitor mă întărește. Învăța voi pe cei fără de lege căile tale și cei încredincioși la tine să vor întoarce. Izbăvește-mă de vărsarea de sânge, Dumnezeule, Dumnezeul mântuirii mele. Bucurase va limba mea de dreptatea ta, Doamne, buzele mele vei deschide și gura mea va vesti lauda ta. Cât ai fi voit, cer făți, ți aș fi dat. Ardele de tot nu le vei bine voi. Jertfa lui Dumnezeu, Duhul umilit, inimă înfrântă și smerită, Dumnezeu nu va orgisi. Fă bine, Doamne, într-o bunăvoire a ta, Sionului, să se zidească zidurile Ierusalimului. Atunci vei bine voi jertfa dreptății, prin osul și ardere de tot, atunci vor pune pe altarul tău viței. Amin. Psalmul 50 Miluiește-mă, Dumnezeule, după mare mila ta și după mulțimea îndurărilor tale șterge fără de legea mea. Mai vârtos mă spală de fără de legea mea și de păcatul meu mă curățește, că fără de legea mea o cunosc și păcatul meu înaintea mea este pururea. Ție unei am greșit și rău înaintea ta am făcut, așa încât dreptești tu într cuvintele tale și biruitor când vei ca tu că iată într-un fără de m-a și în păcate m-a născut maica mea, că iată adevărul a iubit, ce ne și ce l ascuns ale înțelepciunii tale mi-a arătat mie. Stropim voi cu isop și mă voi curăți, spălamă vei și mai vârtos decât zăpada mă voi albi. Auzului meu vei da bucurie și veselie, bucura să vor oasele mele cele smerite. Întoarce fața ta de la păcatele mele și toate fără de legile mele ștergele, Inima curată zidește în mine, Dumnezeule, și Duh drept înuiește în cele din nou toale mele. Nu mă lepăda de la fața ta și Duhul tău ce sfânt nu l -a de la mine. De mie bucuria mântuirii tale și cu Duh stăpnitor mă întărește. Învăța voi pe cei fără de lege căile tale și cei încredincioși la tine să vor întoarce. Izbăvește-mă de vărsarea de sânge, Dumnezeule, Dumnezeul mântuirii mele bucurase va limba mea de dreptatea ta, Doamne, buzele mele vei deschide și gura mea va vesti la ta. Cât ai fi voit, jertfă ți-aș fi dat. Ardele de tot nu le vei binevoi. Jertfă lui Dumnezeu, Duhul umilit, inimă frântă și smerită, Dumnezeu nu va orgisi. Fă bine, Doamne, într-o a ta Sionului, să se zidească zidurile Ierusalimului. Atunci vei binevoi jertfă dreptății, prin osul și de tot, atunci vor pune pe altarul tău viței. Amin.